Aici am făcut un alat pentru niște vrapsuri în care am pus niște leușteni, mărac, niște condimente, sare, piper, curry. Rămâne să vedem cum vor ieși. Vrapsuri peste care vom pune niște, le vom umple. Mâine vedem cu ce. Așa arată vrapsurile mele. Asta e prima. Mâine voi pune pe ele niște jambon, creme, ceva. Le vom face așa. Le vom tăia în două și vor apărea frumos. Să le și gustăm. Prima e crudă. Totdeauna prima, până se aranjează tigaia. Adică e făcută, dar nu e coaptă cum trebuie. Da. Al doilea a ieșit mai bine. Copt. Da. Perfectos. Wow. Wow. Mâine o să regaleze lumea. Puțin pește hareng afumat. Ia. Wow. It's beautiful. Wow. Oh la la. Extraordinar. Foarte bun. Pentru prima oară fac vrapsuri. Deci sunt fenomenale. Vă învăț, adică vă sfătuiesc să le faceți și voi. Mai târziu veți vedea cu ce le voi umple. Alt test am curățat un crevete care o să punem așa. Rupem foarte simplu. Superbos. Puțin areng afumat, uite așa, să-ți dea perfectos. După care întoarcem celălalt că se arde. Așa, perfectos. După care ceva verde. Niște salată. Așa. Bun. Și facem proba și cu niște smântână. Bun, prezentarea nu e ea chiar atât de excepțională, pentru că facem proba. Ia să vedem. Ia uitați. Mă duc să o servesc pe soția mea.